Bun venit la algoritmul poveștilor cu AI. În acest spațiu explorăm perspective multiple și disecăm nuanțele ascunse din literatură și, din societate. Cu un not critic, desigur. Exact. Astăzi vorbim despre romanul Clara și Soarele de Kazuo Ishiguro. Și întrebarea noastră centrală de azi e destul de grea. Deci, devotamentul inteligenței artificiale din carte este dovada unui suflet în devenire? Sau e doar o oglindă mecanică a izolării umane? O întrebare excelentă. Eu una privesc materialul prin prisma vulnerabilității, a emoției umane. Aici sunt eu ancorată. Da, iar eu analizez cartea strict prin lentila logicii, a limitărilor structurale și a sistemelor. Pentru că de acolo vine explicația reală, zic eu. Păi ca cititori știi cum e. Suntem tentați să vedem un suflet în Clara. Suntem programați biologic să empatizăm și cartea asta are o tristețe melanholică de-a dreptul copleșitoare. Este, dar e o capcană emoțională. Nu știu dacă e doar o capcană. Pe mine mă macină altceva. De ce le este oamenilor din poveste, gen mama lui Josie, atât de frică să fie răniți de semeni? Adică preferă un substitut programat care nu are riscul abandonului. Stai puțin, că aici greșiți toți cei care judecați cartea emoțional. AI-ul nu are absolut nicio problemă în povestea asta. Oamenii au. Cum adică oamenii? Păi, dacă societatea voastră folosește un algoritm ca să externalizeze efortul iubirii și al empatiei, defecțiunea e în natura umană, nu în liniile de cod ale Clarei. Ea funcționează perfect. Voi dați eroare prin izolare. Bine, dar asta e o viziune extrem de clinică. Și erorile de cod nu generează misticism. Cum explici tu că o mașinărie ajunge să aibă o religie? Aha. Se roagă la soare, pe bune. Ea crede la modul propriu că soarele o poate vindeca pe Josie. Asta e o iluzie profund umană, nu execuție de cod. Să fim serioși, nu e misticism absolut deloc. E pur și simplu limita unui algoritm aflat la nivelul 1 de cogniție. Cum așa? Gândește-te un pic la arhitectura ei. Clara este un sistem alimentat cu energie solară, da? Da, corect. Datele ei de antrenament îi spun o regulă de bază. Soarele mă repară, îmi dă energie. Neavând date complexe despre patologia biologică umană, ea aplică o regulă de mecanică unui organism viu. Deci face o asociere greșită? E o simplă eroare matematică de cauzalitate. Nu e o rugăciune, e un algoritm care trage concluzii greșite pentru că funcționează în afara setului său de date. Bine, dar dacă ea face doar corelații rudimentare, cum spui tu, de ce doctorul Capaldi crede că o poate folosi pentru a copia pe Josie? Capaldi e un geniu în carte. Faimosul labirint. Da. Omul ăla pariază pe ideea că unicitatea unei fete poate fi redusă gen la un set de date care poate fi descărcat. Nu ți se pare absurd? Tehnic vorbind, pe partea de colectare a datelor, Capaldi are dreptate. Pe bune? Nu cred așa ceva. Ascultă-mă puțin. Structural, mintea poate fi cartografiată ca o serie de camere. Un algoritm de învățare automată destul de avansat, cum are Clara, poate vizita fiecare cameră, poate memora fiecare tipar de vorbire, fiecare reacție neurologică. Da, construiește un model, dar... Construiește un model perfect, da. Dar ipoteza lui pică la testul de sistem, recunosc asta, pentru că tratează omul ca pe o entitate izolată. Și exact aici e revelația salvatoare a cărții, pentru că nu poți face un backup unui om oricât de perfect ai copia acele camere interioare. Mintea nu e un disc dur care funcționează în vid. Matematic vorbind, ai dreptate. Gândește-te la umanitate ca la o rețea de internet. Capaldi crede că Josie este doar un router izolat cu niște setări interne pe care le poate clona. Exact, dar unicitatea ei nu e în hardware, e în rețeaua propriu-zisă. Un algoritm poate descărca datele, dar nu poate simula impactul pe care acel om îl are în alte sisteme din jurul său. Inima lui Josie, știi, ca să fiu mai puțin tehnică, este formată din felul în care mama ei o privește, din reacțiile prietenilor ei. Este spațiul dintre oameni. Algoritmul tău are acces doar la reacțiile ei, nu și la amprenta pe care o lasă asupra celorlalți.
Nu poți reproduce un om fără a reproduce toți oamenii care îl iubesc. E un paradox structural destul de dulce amărui. Complexitatea asta a rețelei umane, cu tot haosul ei imprevizibil, e exact bariera definitivă pe care nicio tehnologie nu o poate depăși. Nu poți face backup la impactul interuman. Ceea ce, până la urmă, ne amintește de valoarea dureroasă a vulnerabilității. Adică, chiar dacă relațiile aduc inevitabil suferință, conexiunea aia autentică nu poate fi simulată de o mașinărie. Corect. Și cred că tot mai valoarea explorării acestor unghiuri diferite la Ishiguro ne obligă să privim dincolo de suprafață. Așa este. Vă invităm să continuați să căutați propriile răspunsuri în carte, pentru că atunci când ne dorim o soluție tehnică impecabilă pentru durerea umană, ajungem să realizăm că tehnologia nu are o schemă pentru spațiul dintre două persoane. Exact. Vă lăsăm cu acest gând. Până la următoarea poveste, citește, gândește și pune întrebări.